Ok, e ceva. E ceva. Ce pot să spun? Îmi place aerul, e frumos. Mi-am pregătit să beau o cafea și îmi pare rău că n-am luat. O să mergem cu el. Și mi-a dus biștiuri, asta, și vom panorama. Panorama. Am intrat în toamna, așa. Da? Deci la Sinaia? Aha, unde mi-ai spus tu acolo, a? Bravo. Și stai și astă seară, presupun, nu?